Oglinda Fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. Astăzi la Oglinda Fermecată stăm de vorbă cu dr. Vlad Tâu, medic specialist psihiatru. Un subiect care o să vă placă, deși este foarte la modă, auzim fel și fel de teorii și fel de idei, toată lumea își dă cu părerea, inventează soluții, credem că ceva este și funcționează sau nu, drept pentru care am invitat un specialist care cu asta se ocupă să discutăm despre demența Alzheimer. Bine ai venit, Vlad, și mulțumesc că ai acceptat invitația de a fi alături de noi la Oglinda Fermecată și, bineînțeles, alături de urmăritorii noștri și sperăm să ne luminezi cum e cu demența asta Alzheimer și abundența asta de informații care circulă despre subiect. Da? Noi vrem să știm de la specialist. Bine ai venit! Bine v-am găsit și mulțumesc de invitație. Cu ce să începem? Hai să începem cu cu momentul în care se manifestă, nu când se manifestă, știm toți că de la o vârstă se manifestă și s-a manifestat Alzheimerul, nu prea mai avem ce să-i facem. Când apar primele semne sau când de fapt începe să se dezvolte această afecțiune în corpul nostru și dacă avem modalități în care să ne dăm seama ce se întâmplă cu noi. Demența Alzheimer e o patologie mai complexă decât se vede, în sensul în care noi vedem persoana la bătrânețe, putem să ne gândim că ceea ce vedem că uită niște lucruri, că începe să mai greșească rețete, că lasă oala pe foc și se arde mâncarea, putem să ne gândim la aceste lucruri ca la uitarea normală care vine cu bătrânețea. Problema este că în demența Alzheimer ea începe mult mai devreme și de cele mai multe ori, primii 20-25 de ani, nu vedem mare lucru. Adică dacă boala a început la 75 de ani, de obicei, pe la 40-45 de ani a început să se dezvolte, de fapt, patologia. Sunt multiple modalități prin care putem să prevenim această patologie, în sensul în care trebuie să ne gândim la stilul de viață. De cele mai multe ori, ceea ce facem în ceea ce privește dieta, în ceea ce privește mișcarea fizică, în ceea ce privește somnul, ajută foarte mult la bătrânețe. Dar până la prevenție, semnele astea despre care povestești la 40 și ceva de ani, da? Deci cu 20 de ani înainte să se manifeste efectiv, care ar fi semnele astea? Și, deci, de exemplu, toți uităm. Intru în bucătărie și nu știu de ce am intrat. Să-mi pun problema că este un semn de Alzheimer, care este diferența? Acum ne dăm seama că un membru al familiei are un început sau, dă niște semne. Toți uităm, diferența este că de obicei cu un indiciu ne aducem aminte. Și mai mult de atâta, putem să uităm unde ne-am pus cheile, spre exemplu, dar nu uităm la ce ne folosesc cheile. Adică, în demență pierdem și memoria care se ocupă cu funcția obiectelor. Pierdem capacitatea de a înțelege la ce folosesc acele lucruri. Un semn de alarmă ar fi dacă o persoană care gătește de 40 de ani uită rețeta de sarmale pe care a gătit-o la fiecare Crăciun, ăsta este, spre exemplu, un semn de alarmă. De obicei, boala trece prin multiple stadii și primul stadiu incipient, în care e faza subtilă, vedem că ceva e în neregulă, dar nu putem neapărat să punem degetul pe el. Adică, repetă povești, pune aceleași întrebări de mai multe ori, începe să aibă probleme cu gestionarea banilor. Lucruri subtile
care ne indică că poate ceva e în neregulă, mai ales dacă știm că această persoană despre care vorbim se descurca în aceste domenii. Și aici cel mai bine ar fi să luăm lucrurile, adică să nu așteptăm. Pentru că... Și ce trebuie să facem? Vedem, poate că este, poate că nu este. Și este atât de vorba ta, subtilă transformarea asta, încât ascultându-te îmi pun și eu problema, oare nu mă paște vreun Alzheimer? Că tuturor ni se întâmplă, repeți un lucru. Și îl repeți, și mie mi se întâmplă, întrebi de 2 ori același lucru, poate l-ai mai întrebat și ieri, dar mai întrebi odată, pentru că să spunem că nu mai știi cui i-ai spus. Dacă vorbești cu multă lume, eu nu mai știu dacă te-am întrebat pe tine sau am întrebat pe altcineva. Și atunci e posibil să repet întrebarea. Dar nu e neapărat că mă paște vreun Alzheimer. Deci ce trebuie să facem? Care sunt investigațiile care trebuie făcute atunci când ni se pare că ar fi un semn de alarmă? În primul rând că trebuie să mergem la un specialist. Problema în România, unde cifrele sunt destul de urâte, în sensul în care avem cam 300, în jurul a 350.000 de oameni diagnosticați cu demență, dar cam 80% rămân nediagnosticați. Și atunci eu îmi explic acest lucru pentru că în România există o stigmă față de zona de psihiatrie. Ce înseamnă de ce să merg la psihiatru? Înseamnă că sunt nebun? Mai este încă un lucru în zona de demență, faptul că persoana nu conștientizează boala. Asta este un simptom cheie al demenței și se cheamă anosognozie. Pacientul își dă seama că e ceva în neregulă cu el. Și este foarte greu de convins, dar totuși familia poate să încerce să-i sugereze o investigație, pentru că lumea crede că merge la psihiatru și va fi îndopat de pastile și va fi legat eventual și își va pierde mințile, plus că îi se va pune o etichetă pe frunte care spune că ești nebun. Lucru care nu e adevărat. Asta mi se pare un lucru foarte important de înțeles, că a merge la un specialist, și acum vorbim de psihiatrie, că ăsta e domeniul în care lucrez eu, nu înseamnă că trebuie să faci ce spune acel specialist. Este o discuție în care specialistul îți dă niște recomandări. Și după aceste recomandări poți fi un pic mai informat. Dacă ești de acord cu recomandările, dacă simți că e ceva în neregulă, mai mergi la un specialist. Adică cerci a doua opinie, dar exact. Nu de la Google prima și a doua de la Yahoo, ci de la 2 specialiști din domeniu, pentru că mulți interpretează asta, zice, da, am fost la psihiatru, mi-a dat, ce tratament mi-a dat, mă chiaunește, mă zăpăcește de cap, că mai bine că am văzut eu pe internet că cu curcumină mă fac bine. Deci, trebuie să meargă la psihiatru și ce anume evaluează psihiatru în această fază, când sunt doar semnale de alarmă? Există niște teste specifice? Da, se fac niște teste de memorie, care evaluează nu numai memoria, dar și funcția cognitivă. Pe baza lor se triază severitatea. Se face un scor, probabil? Da, un scor. MMS e unul dintre ele, sau MOCA. În România se folosește mai mult MMS, care se numește Mini Mental State Examination, și care are multiple întrebări care evaluează funcția de cogniție, memoria, atenția, și pe baza căruia se clasifică boala, dacă este sau dacă nu este. Deci scorul mai mare ar însemna un risc mai mare? Scorul mai mare e mai bun. E mai bun. Cu cât e scorul mai mic, cu atât declinul cognitiv e mai mare. Exact. Exact. Și toate persoanele care au un scor mic la acest test pe care îl face psihiatru sunt clar pe drumul Alzheimer, sau există și alte probleme de cogniție sau alte afecțiuni care se pot dezvolta? Adică obligatoriu, dacă scorul ăsta e mic, pe mine mă duce cu gândul că sigur o să fac Alzheimer, sau aș putea să
Problemele de Am memorie, declin din alt motiv. problemele de memorie și de concentrare apar în mai multe patologii psihiatrice, cum ar fi anxietatea, depresia, care de multe ori depresia se poate numi și pseudodemență depresivă, doar că există și aici niște diferențe. În Alzheimer, pacientul uită, dar răspunde la întrebări. Nu zice nu știu. Răspunde sau confabulează. Confabulația înseamnă că practic umple golurile de memorie cu niște informații fictive pe care el le crede adevărate. Adică nu minte, ci pur și simplu spune ceva ca să păstreze cumva. Noi avem în mintea noastră, noi trăim o poveste. Este povestea vieții noastre. Și nu ne permitem să avem goluri în ea. Și atunci creierul ce face este că umple aceste goluri în momentul în care Asta se întâmplă și la o persoană sănătoasă? În general, la o persoană sănătoasă sau la o persoană care este cu o depresie, că făceam distinția între cele două, persoana cu depresie spune nu știu. Adică este încă conștientă de ceea ce știe sau nu știe cu adevărat. Și semnalează problemele. Semnalează că uită. Semnalează că nu mai poate să țină minte ce a vorbit acum 2 ore cu cineva. În Alzheimer, pentru că am și menționat acest lucru, pentru că nu există conștientizarea bolii, persoana nu își dă seama că există o problemă acolo, ci încearcă pur și simplu să poată să răspundă greșit, dar răspunde. În depresie, ori nu avem energia să răspundem, că nu avem chef și nu ne interesează și nu vedem scop, ori spunem că nu știm. Foarte interesant. Deci, dacă cel predispus sau să spunem la care există aceste semnale de alarmă că va face Alzheimer, dacă spui că umple golurile astea, e cu atât mai greu să-ți dai seama de aceste semnale de alarmă, nu e așa? Adică un membru al familiei nici măcar nu poate să-și dea seama, spunându-i se am uitat sau uite, nu-mi dau seama cum pot să uit lucruri. El nefiind conștient de propria stare, să spunem, și zici că umple golurile, e posibil ca discursul lui să fie în regulă, nu? Și nu e greu să-și dea seama cineva. Dar lucruri se observă. Adică, de către cineva care știe adevărul. De către cineva care știe adevărul și de către cineva care stă cu persoana. Păi da, pentru că dacă nu-l cunoști, îmi pun problema așa, să spunem că vorbim, da? Și eu pot să-ți spun orice poveste aș avea eu în minte, pentru că tu, necunoscându-mă, n-ai să știi niciodată dacă ceea ce îți spun eu este adevărat sau nu. Și atunci, cei care trebuie să fie cu adevărat atenți nu sunt chiar membrii de familie, deci ei de fapt sunt prima mână care pot observa lucrurile astea. Membrii familiei trebuie să fie cu adevărat atenți și să nu pună aceste lucruri neapărat pe seama bătrâneții. Aoleu, e bătrân, mai uită câte ceva, e ok. Mai bine ne asigurăm că totul e în regulă și vedem că totul e în regulă și atunci ok, am făcut un consult, să zicem degeaba, dar în principiu nu e degeaba, decât să așteptăm, pentru că boala progresează. Și cu cât intervenim mai târziu, cu atât, chiar și dacă punem un tratament, în momentul de față, boala tot progresează. Doar încetinim progresia. Cu cât intervenim mai târziu, cu atât progresează mai repede. Da, am văzut și în influencing-ul din online că gata, s-a descoperit tratamentul pentru Alzheimer. Medicina încă nu are un tratament care să vindece Alzheimerul. Nu are un tratament care să vindece Alzheimerul. Și doar ca să controleze evoluția, să încetinească evoluția. Exact, dar are modalități prin care să prevină apariția lui. Caracteristicile bolii în sine sunt dezvoltarea la nivelul creierului a 2 mari probleme. Sunt plăcile de amiloid. Plăcile de amiloid, amiloidul nu este o proteină rea, intrinsec. Deci ce s-a descoperit este că are un rol protector pentru creier,
ba chiar antimicrobian. Problema este că ea se acumulează și trebuie curățată. Ne gândim la amiloid ca la gunoiul care se strânge în creier. Și cea de-a doua proteină care este implicată este proteina tau. Proteina tau, dacă ne imaginăm, neuronii au ca niște șine în interiorul lor care duc nutrienții, îi circulă nutrienții și mesajele chimice prin interiorul lor. Și ei sunt aceste șine sunt stabilizate de proteina tau. În Alzheimer, această proteină este afectată și atunci schelele se destabilizează, se formează ca niște gemuri de proteina tau. Hiperfosforilată, dacă ajută la ceva să știm chestia asta. Și care nu pot fi eliminate? Și care nu pot fi eliminate și mai mult afectează capacitatea neuronului de a se hrăni și atunci neuronul moare. Deci avem placa de amiloid, da, și proteina tau. Proteina amiloidul și proteina tau. Aceste plăci de amiloid, aceste conglomerate de proteină tau, pot fi văzute imagistic la o investigație, de exemplu la CT cu substanță de contrast? Da, se pot vedea la PET-CT, la CT se vede atrofia cerebrală. Dar ce ne interesează pe noi mai mult este care sunt factorii care formează aceste deficiențe, să spunem, la nivelul creierului, care sunt factorii care duc la acumularea beta-amiloidului și respectiv la la destabilizarea proteinei tau. Și cred că printre cei mai importanți factori despre care putem să vorbim este rezistența la insulină. Există un nume care este informal, în sensul în care nu a fost adoptat de comunitatea științifică medicală, respectiv diabet de tip 3. Demența Alzheimer și rezistența la insulină sunt strâns legate. Adică în demența Alzheimer de obicei avem de-a face cu rezistența la insulină. Nelegat neapărat de un diabet de tip 2 sau de un diabet de tip 1. Adică o persoană poate să aibă glicemia normală și totuși să aibă rezistența la insulină. Rezistența asta la insulină trebuie să înțelegem de ce ne ajută insulina. Creierul nostru reprezintă 2% din masa din corp, dar consumă 20% din energie. Principalul nutrient pe care creierul îl folosește este glucoza. Insulina, dacă ne imaginăm neuronul, putem să ne imaginăm o ușă și insulina e cheia care deschide ușa și lasă glucoza să intre în creier, în neuron. Și astfel să se hrănească. În momentul în care avem un stil de viață nesănătos, sedentarism, obezitate, și asta normal ține și de zona de dietă, atunci căpătăm o rezistență la insulină periferică. Ce înseamnă chestia asta? Avem foarte multă glucoză, pancreasul nostru secretă mai multă insulină și corpul ce face când este foarte multă insulină este că scade receptorii de insulină de la nivelul creierului și intră mai puțină insulină la nivelul creierului. În momentul în care, cu toate că insulina în corp este prezentă, la nivelul creierului este mult mai puțină insulină și atunci glucoza nu mai poate pătrunde în neuroni. Și neuronii mor înfometați. Și asta deci ar fi un factor de risc, da? Rezistența la insulină pentru dezvoltarea Alzheimer. Bun, deci
La 40 și un pic de ani, când vezi că începi să uiți, dar nu ești conștient că uiți și începi să umpli golul cu o poveste pe care chiar o crezi, da? Mergi la psihiatru, facem acele teste la psihiatru și ni se recomandă și imagistica, adică la 40 un pic de ani, când ai niște semnale de alarmă, e bine să vezi ceva la imagistică? La 40 de ani nu avem semnale de alarmă. Asta e, de fapt, cea mai mare problemă. Și de asta mi se pare că este foarte utilă discuția pe care o avem noi aici. Că, de fapt, oamenii trebuie să înțeleagă că sunt foarte puține modalități prin care ne putem da seama că dezvoltăm această patologie până să înceapă primele simptome. Da, asta vorbeam mai devreme și ai spus că încep înainte aceste semnale de alarmă. De asta te întrebam, deci să zicem la 45 de ani, când a început, avem un semnal de alarmă, este indicată și imagistica sau doar testele la psihiatru? Sau păi nu e prea relevant? le avem Nu la avem. 45 de ani. Nu avem. Deci de-abia pe la, să zicem, 65 de ani, deci după vreo 20 de ani, după ce încep modificările astea de tip rezistență la insulină, adică practic începe acumularea de amiloid în Dar nu o vedem, nu? în creier. Deci inițial asta vrei să spui că nu o vedem. Nu o vedem. Ca să înțelegem noi dacă ne grăbim, dăm fuga la imagistică la 45 de ani sau nu, încă nu avem ce vedea. Nu. Există niște teste noi, cum ar fi testul pentru proteina Tau 181, care e un test din sânge, de-abia a apărut în România și care are are o predicție negativă de 94% dacă vei dezvolta sau nu patologia. Adică există niște lucruri pe care putem să le facem până să apară. Dar eu cred că da, dar 94% este destul de relevant. Adică dacă îți dă cu 94% posibilitate că o să faci, 94% este că nu o să faci, practic. Dacă iese testul bine, exact. În ceea ce vreau să înțelegem și să înțeleagă și urmăritorii noștri, deci putem face testul proteinei Tau, da? Ce mi se mai pare mie foarte interesant, s-au făcut niște teste pe autopsie. Și ce s-a observat este că există persoane care aveau o acumulare puternică de amiloid și de proteina Tau la nivelul creierului, dar erau perfect ok la bătrânețe. Și ce aduce asta în discuție este de fapt rezerva cognitivă. Adică, de asta spun că stilul de viață e foarte important. Dacă citim, dacă scriem, și nu mă refer pe calculator, dacă facem lucruri noi sau lucruri care să ne... Bilingvismul este chiar un factor studiat care previne dezvoltarea declinului cognitiv. Pentru că ajută, practic, dacă ne imaginăm, nu știu, un big făcut din saci de nisip, sacii de nisip fiind antrenamentul creierului nostru, cu cât avem mai mulți saci de nisip puși acolo, chiar dacă apa crește, noi încetinim momentul în care se va revărsa peste dig. Totodată am mai auzit despre niște metode de ajutătoare, să le spunem așa, aparate sau tablete sau aplicații mai nou dezvoltate pentru Alzheimer, pentru cei cu această afecțiune, care emit unde gamma 40 de Hz și în același timp cu lumină pulsată, nu știu ce fel de lumină, dar în orice caz aplicația face asta cu totul și le dă și o terapie ocupațională, nu neapărat, dar și din zona asta și le dă și cuvinte încrucișate X și 0, adunări, scăderi. Adică sunt aplicații dezvoltate în ziua de astăzi chiar de cei de la AlzLife, chiar așa se numesc în străinătate. Și inițial am căutat pentru
pentru cineva cu Alzheimer o variantă ajutătoare și am pornit de la căutarea efectivă a unui aparat. Și există și aparate pentru cei care nu se pot deplasa sau cei care nu pot vedea, nu pot sta pe tabletă, aparate pe care le pui în cameră, tot așa, care emit unde de 40 de Hz, unde gamma și dar nu se pot, ei în sine, în funcție de stadiul bolii, nu pot să se joace și pe jocuri, să facă și atunci scăderi. Și așa am descoperit o metodă mult mai simplă, aceste aplicații de la Alz Life, care se pot descărca, sunt gratuite, ceea ce este foarte frumos, și se pot descărca pe tablete, pe telefoane, orice fel de telefon, și Apple și Android. Cât de mult ajută terapiile astea, după părerea ta? Par a fi niște studii, cel puțin în ceea ce privește frecvența, care să zică că ar avea un efect benefic, dar cel puțin din ce am reușit eu să mă documentez asupra chestiei astea, nu sunt încă în stadiu în care să le recomandăm neapărat ca pe un protocol. Ce mi se pare util aici este să menționăm că faptul că faci sudoku, spre exemplu, nu înseamnă că previi Alzheimer, nu înseamnă că îți crești rezerva cognitivă. Adică e foarte important ca oamenii să facă lucruri care îi pun în dificultate. Adică dacă ai făcut 10 ani de sudoku și doar faci sudoku din obișnuință, a devenit deja un obicei și treci repede prin ele, asta nu te ajută în ceea ce privește rezerva cognitivă. Deci învățarea lucrurilor noi e mai importantă. Noutate și dificultate. Și dificultate. Da. Cred că exact asta fac aplicațiile astea, exact ce spuneai mai devreme. Sigur că ele sunt niște invenții așa ale lumii moderne, ajutătoare, dar sigur că nu pot fi incluse într-un protocol medical. Nu sunt metode atestate dar este mai bine decât nimic. Adică acel om face exact lucrurile de care spuneai, învață lucruri noi, învață jocuri noi, învață... Da, este o metodă care poate ajuta. Sunt și alte metode care pot ajuta, cum ar fi un somn de calitate. Ce se întâmplă este că noi în timpul somnului avem un sistem, că tot vorbeam de amiloid și de proteina tau, avem un sistem care se cheamă sistemul glimfatic, care în timpul nopții, mai ales în stadiile de somn profund, se mărește cu 60% în volum. Și acest sistem spală creierul, curăță de toxine, de amiloid, ne ajută, cum ar fi, sistemul de salubritate al creierului. Și atunci e foarte important, să dormim 7-8 ore pe noapte. Și aici bune practici de somn, ca să ne asigurăm că și somnul este de calitate. Ar fi să ne expunem la lumină solară dimineața. E foarte important direct să stăm cu ochii în soare, măcar 30 de minute, sau dacă nu există, niște lămpi, care după părerea mea sunt foarte bune. Eu personal am o lampă din asta acasă, că nu ies din casă dimineața. Stau, îmi beau cafeaua, după aia intru în mașină, mașina are geamuri, nu merge dacă ne expunem prin geamuri, așa că s-au dezvoltat niște lămpi care mimează lumina soarelui. Au 10.000 de lux ca și putere, se țin la 30, 20, 30 de centimetri de față și creierul învață că s-a trezit. Învață. Își dă seama că s-a trezit. Și să învățăm să facem lucrul ăsta. Da, pentru că reglăm ritmul circadian. Aha. Și în Alzheimer specific ajută cu partea care apare în stadiile mai avansate ale bolii și care se numește sundowning, respectiv pacienții cu Alzheimer seara devin mai agitați, mai confuzi și atunci terapia luminoasă poate să regleze un pic partea asta. Deci cum te uiți dimineața crezând că răsare soarele, da, la această lampă, așa se procedează și seara? Cu acest seara este util dacă mergem să vedem apusul. Așa. Dar seara ce trebuie să facem este să nu ne expunem la ecrane. Măcar cu o oră înainte. Ajută dacă facem o baie caldă,
pentru că asta ne deschide capilarele și dă senzația de frig. Noi adormim mult mai bine dacă este frig în cameră, de obicei între 18 și 21 de grade să fie în cameră ca să putem să adormim ușor și ajută dacă nu ne uităm neapărat la televizor, ci facem ceva mai relaxant. Nu știu, citim o carte, lucru care ne crește și rezerva cognitivă, sau ascultăm o muzică care ne place, dar de preferat nu heavy metal, adică ceva care să ne relaxeze. Relaxare, meditație, deci nu ecrane, da? Asta să înțelegem, să înțeleagă și urmăritorii noștri. Deci ajută să ne expunem la soare dimineața, să nu folosim ecrane seara, să ascultăm o muzică sau să citim, să creștem rezerva cognitivă sau să ascultăm o meditație sau ceva care ne liniștește. Bun, deci astea le folosim în cadrul terapiei de prevenție sau... Le-aș folosi în viața de zi cu zi. În viața de zi cu zi. Adică acum nu sunt absurd și eu mă uit la televizor seara. Trebuie, eu cred că recomandările se adaptează de la persoană la persoană. Dacă persoana doarme bine, eu spre exemplu dorm foarte bine, nu contează că m-am uitat cu 5 minute înainte la televizor, adorm ușor, dorm pe tot parcursul serii și mă trezesc, nu așa de ușor cum aș vrea, dar mă trezesc. Adică am un somn de calitate. Dacă persoana, ascultătorii noștri, nu au un somn de calitate, adică observă că adorm foarte greu, că se trezesc în timpul nopții, exact, atunci pot să înceapă să adopte din aceste recomandări. Și nu trebuie nici măcar toate odată. Adică putem să încercăm o chestie, de exemplu expunerea la lumină, și după aia, în funcție de cum suntem ca și calitatea somnului după prima unealtă integrată, mai adăugăm ceva. Bun, deci tot ce ai povestit acum mă duce cu gândul exact la niște elemente care fac parte din stilul de viață, dar la care de multe ori noi nu suntem atenți. Noi spunem așa, stil de viață, trebuie să fie sănătos, să mănânc, să am grijă ce mănânc, să fac mișcare, să dorm bine, cum dorm și în ce fel dorm nici nu mai contează, dar zic gata, eu am un stil de viață sănătos. Iată că sunt niște chestiuni, cum ar fi lumina soarelui dimineață pe care le-ai menționat, să nu te uiți la televizor până știu eu la 2 noaptea, să asculți ceva liniștitor. Deci toate lucrurile astea fac parte din viața de zi cu zi, dar noi nu le dăm atenție. Adică pentru noi nu par importante, dar acum când le povestești ca și metodă în cadrul prevenției pentru boala Alzheimer, dintr-o dată capătă o altă greutate și poate o să fim mai atenți. Da, pentru că somnul nu se recuperează. Asta este cea mai mare... Nu se recuperează somnul? Adică dacă am dormit 3 ore azi și mâine dorm 14, cum să spun, deja dauna a fost făcută. Și mai mult s-au făcut niște studii care arată că o noapte de somn nedormită crește amiloidul în creier cam cu 5%. Wow! Ce e important este să dormim între 7 și 9 ore pe noapte. Este un mit faptul că eu pot să dorm mai puțin. Există o genă care permite să dorm mai puțin, dar este la un număr atât de mic de oameni, infim 0, ceva la sută, încât de obicei e absurd să credem că noi suntem cei care poate să doarmă puțin și să fie bine. Și e foarte important să avem un program stabil. Ce genă este? Da, spune și ce genă este, te rog, că vreau să o caut și eu, sunt foarte curioasă. Nu mai țin minte, okay. Sincer. Deci, e foarte important să avem un program stabil, adică să ne trezim la aceeași oră. Asta e cel mai important. Trezitul, sigur, ar fi ideal să ne și culcăm la somn la aceeași oră, ci trezitul e mai important decât mersul la somn la aceeași oră, e mai important să te trezești la aceeași oră. Dacă se poate amândouă, e ideal. Dar dacă alegem doar una, pentru că se mai întâmplă într-o seară să mai ieșim în oraș, să mai facem ceva, este foarte important să ne trezim la aceeași oră.
Foarte Pentru că interesant. creierul este foarte confortabil cu tiparele. Și cu cât creăm niște tipare pe care creierul le învață și sunt ceva predictibil, cu atât consumăm și mai puțină energie, creierul nu produce energie. Și atunci e foarte important ca el să gestioneze foarte bine energia pe care o are. Acum, noi avem această problemă, că tot ai menționat cuvântul obezitate, noi avem problema și sunt două probleme conexe, respectiv sedentarismul, faptul că nu facem sport, adică aproximativ 51% din români nu fac sport pe parcursul vieții și obezitatea și mai ales obezitatea abdominală este strâns legată de rezistența la insulină. Adică cu toate că noi avem glucoză, pentru că mâncăm... Da, corpul nu o poate folosi, absolut. Da, și mai ales creierul, pentru că aici de creier ne interesează cel mai mult. Bun, am înțeles care ar fi semnalele de alarmă. Foarte interesant asta și, repet, cu faptul că persoana predispusă la a dezvolta această afecțiune umple golul și chiar crede că așa s-au întâmplat lucrurile, dar aș vrea să te întreb, am văzut niște studii în care se vorbea și despre oamenii sănătoși, în sensul că un om sănătos, dacă știu eu, mă pui să-ți povestesc de acum 20 de ani, un lucru pe care eu l-am uitat sau nu mai țin minte în amănunt, creierul va adăuga întotdeauna în poveste un 5-10%. Așadar, și la omul sănătos, creierul, acolo unde nu mai țin minte exact povestea, adaugă de la sine un 5-10%, cel puțin din punct de vedere subiectiv, adică cum s-au desfășurat lucrurile. Deci este mult mai mult să înțeleg ce adaugă în poveste, cum umple golul persoana bolnavă care e predispusă la a dezvolta Alzheimer. Înțeleg că este mult mai mult decât cei 50% decât pune omul sănătos, poate pune... Da, este mult mai mult în sensul că poate să-și imagineze o conversație întreagă. Noi, și ce ai spus tu, e foarte important că de fapt noi nu reținem același lucru. Deci chiar noi doi acum, după această conversație, e posibil să avem o memorie complet diferită asupra ceea ce s-a întâmplat. Complet diferit, adică o să fie niște lucruri care ne leagă și care ne ajută cumva să ne amintim unul de altul și ce s-a întâmplat aici, dar totul trece un pic și prin interpretarea noastră și prin atenția noastră, pentru că pe fiecare ne interesează lucruri diferite și atunci putem, spre exemplu, să citim aceeași carte și când vorbim despre ea, să spunem despre ea lucruri diferite care pe noi ne-au marcat. Deci este clar că nu va arăta la fel. Acel 50% este, cum să spun, particularitatea noastră, exact, individuală, adică ce ne interesează pe noi, care este experiența noastră din trecut care ne face să avem o anumită emoție sau nu. Deci exact. Să înțeleg că la cel predispus la Alzheimer este fabulația de-a dreptul. Deci nu este doar că e o perspectivă cum mi s-a părut sau... Da, este efectiv memorie fictivă. Adică este un gol de memorie care este umplut cu ceva ca să continue povestea din creierul persoanei. Bun, și asta se întâmplă 10-20 de ani, da? 20 de ani. Și începe să se manifeste, să zicem, la 70 și ceva de ani, această afecțiune Alzheimer, când uiți cum să mergi, uiți cum să... Mai întâi apar semnele subtile. Te rog, spune-ne despre semnele astea subtile. Cum ar fi ce am spus, că au probleme financiare, nu mai reușesc să-și gestioneze banii, că mai uită conversații, mai repetă aceleași povești, aceleași întrebări. După care următoarea fază ar fi în care uită drumuri pe care le-au făcut sau uită cum să ajungă la biserică, deși merg de 40 de ani pe drumul acela. Încep să aibă probleme cu banii mult mai flagrante, adică plătesc aceeași factură de 2 ori,
sau uită să plătească factura. Următoarea fază, faza moderată, este unde apare și sundowning-ul despre care am discutat, adică acea agitație nocturnă în care este o dezorientare, nu mai știu ce zi este, nu mai știu ce an, ce lună, eventual în funcție de grad, și se pierde câteodată orientarea și în spațiu și în același timp se pierde chiar și partea asta de raționament, de logică, adică nu mai știu să denumească obiectele în loc de pixii, este obiectul ăla cu care scrii, nu mai știu la ce folosesc anumite obiecte, au nevoie de ajutor să se îmbrace, să se spele pe dinți. Iar ultima fază este faza de obicei, de faza severă în care pacienții sunt imobilizați la pat și au nevoie de ajutor să fie hrăniți. Și în această fază, și de fapt una dintre cauzele principale de deces este că aceștia nu-și mai pot folosi mușchii deglutiției și atunci fac pneumonie de aspirație. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? Deci uiți să funcționezi. Uiți să funcționezi, pe scurt. Uiți Treptat. să mergi la toaletă, adică și ce trebuie să facă corpul fiziologic, până la nivelul ăsta atât de mult se... Adică corpul uită lucruri pe care oricum nu le știi, practic. Dacă e să o luăm, nu le știi la nivel, nu te gândești la ele la nivel conștient. Adică și cum ar fi necondiționate, că până la urmă a înghiți îți vine de la sine. Cum să uiți? Adică... Pentru că atrofia, adică neuronii practic nu mai funcționează. Atrofia este din ce în ce mai mare, amiloidul este din ce în ce mai mult și nu mai funcționează lucrurile care ar trebui să funcționeze în mod normal. Deci ăsta este motivul principal, nu? Pentru care sunt imobilizați la pat și sunt ajutați și să respire, uită să și respire și să... Da, sunt ajutați să și respire, este și riscul de căderi în cazul în care mai se pot deplasa cu cadrul. Nu mai știu să meargă. Nu mai știu nici să meargă cum trebuie. Când se ajunge în această situație, ce ai putea să recomanzi aparținătorilor, să spunem așa? Cum este mai bine să îngrijim un bolnav de Alzheimer ajuns în acest stadiu? În centru specializat, în care are parte de supraveghere medicală 24 din 24 de ore și care sunt centre în ziua de astăzi care sunt fixate pe nevoile specifice ale pacientului cu Alzheimer, sau să fie îngrijit de familie, chiar dacă nu îi iubim, că sunt ai noștri, dar presupune totuși un efort imens. Trebuie supravegheați în 24 de ore din 24 și așa mai departe. Cum, din punctul tău de vedere ca medic specialist în psihiatru, cum este mai bine să recomandăm aparținătorilor? Să interneze sau să țină acasă bolnavul de Alzheimer? Și dacă trebuie să-l interneze, de la ce fază este aproape obligatoriu în centru specializat? Asta e o întrebare destul de complicată, în sensul în care cred că are două componente mari, pentru că, ok, este bolnavul, este persoana apropiată care începe să uite și pe care ușor o vedem cum se pierde, și desigur sunt și aparținătorii. Și aici trebuie să nu uităm că și ei au o viață totuși. Adică este foarte dificil să ai grijă de o persoană care are o demență Alzheimer sau orice tip de demență, în ideea în care de la un anumit punct au nevoie de supraveghere continuă și de ajutor continuu, și
dacă mai avansează, la un moment dat este indicat să se ducă într-un centru specializat unde pot primi asistență medicală continuă, unde au acces la mâncare pasată, unde au acces la îngrijire permanentă, schimbat de Pampers, perfuzii. Da, e componenta asta emoțională, sentimentală. Multe persoane spun cum m-aș putea eu să o trimit pe mama sau să-l trimit pe tata într-un centru, cum aș putea să fac asta, m-ar blama, știu eu, familia sau eu, conștiința mea nu mă lasă, cum să o las eu pe mama mea să meargă într-un centru, dar componenta asta ne ține puțin, ne trage puțin înapoi, pentru că nimeni nu cere să se întâmple acest sacrificiu, adică da, îi iubim, dar cred că îi iubim mai mult dacă le oferim îngrijirea specializată în așa ceva, unde poți să-i vizitezi, poți să stai cu ei, să petrești timp, dar sunt în supraveghere specializată. Ori tu ca aparținător acasă, oricât de mult ai vrea să îți îngrijești părintele sau știu eu ruda care ajunge la gradul de demență Alzheimer, oricât de mult ai vrea, nici nu ai cunoștințele necesare să nu-l chinui, ca să spun așa. Care este momentul, care este gradul bolii Alzheimer la care e recomandat totuși să fie instituționalizată persoana respectivă într-un centru special de îngrijire? De obicei în gradele severe în care observăm în primul rând că nu mai putem să facem față, dar este și o decizie personală. Adică și de asta spun că e o întrebare grea, pentru că delicată. Da, și delicată, pentru că este clar că toți ținem la familia noastră și am vrea să-i ajutăm și există întotdeauna aceste gânduri că ok, îl las la greu, adică a avut grijă de mine toată viața și acum când e greu îl duc undeva și dar câteodată e mai bine să primească ajutorul specializat și să aibă pe cineva acolo care să aibă permanent grijă, pentru că cu toții avem și viețile noastre, în sensul în care, nu știu, serviciu, alte responsabilități și câteodată nu putem să punem în totalitate viața pe hold. Dacă nu reușim să punem în totalitate viața pe hold, atunci cumva mai mult luăm de la persoana dragă. Pentru că acolo, totuși, în acel centru, ar putea să aibă cineva grijă de el, pentru că asta este rolul centrului permanent. Da, plus că și ei, cred eu, că nu se simt foarte bine văzând, încep să-și dorească moartea, pentru că îi văd pe copii sau pe aparținătorii care au grijă de ei cum se chinuie, pentru că este evident lucrul ăsta și este greu și pentru ei să vadă lucrul ăsta. Și atunci spunea, aoleu, mai bine să mor, să nu te mai chinui cu mine. Da, și aici aș mai menționa un lucru, respectiv faptul că emoțiile persoanei cu Alzheimer, adică capacitatea de a le simți, dispare foarte târziu în evoluția bolii. Dispare după ce persoana oricum pierde capacitatea de a numi și contextualiza ceea ce simte. Adică e foarte important în primul rând ce atitudine avem față de bolnav și cum vorbim, care este tonul vocii în care vorbim cu bolnavul. Pentru că el nu mai poate să ne spună ce simte, dar poate să simtă. Deci chiar dacă uită lucruri, uită persoane, uită nume, confundă, nu mai știe cu cine stă de vorbă, chiar că e copil sau soție sau mai știu eu ce, el simțurile rămân pe mult mai mult, nu? Și da, atunci, pentru că nu se uită deodată. Deci în toate părțile se uită deodată. cel mai greu, emoția. Da. Uităm mai întâi de la prezent către trecut. Adică mai întâi uităm o conversație pe care am avut-o acum 2 ore, după aia s-ar putea să uităm cine este persoana dragă din fața noastră, dar dacă vedem o poză cu persoana respectivă să zicem, uite, ăsta e fiul meu. Deci uităm practic de la prezent
către trecut. Trecutul uităm ultimul. Și după aia din nou apar alte tipuri de memorie, cum sunt memoria procedurală, semantică, memoria emoțională, care tot așa se uită mai târziu în evoluția bolii. Cam care este momentul în care se uită partea asta emoțională? În fazele severe, înainte? În fazele cel mai probabil severe, adică ei pot să simtă oricum, dar uită să denumească și să contextualizeze emoția în sine. Deci chiar dacă uită persoana, nu uită emoția. Nu uită emoția, da. Adică poți să, poate să simtă de la un ton pe care o persoană îl adoptă, poate să simtă, dar nu poate să spună că simte chestia asta și nici persoana din față nu-și dă seama neapărat. Bun, în fazele în care deja s-a manifestat această afecțiune, care sunt tratamentele? Sunt doar cele convenționale indicate de protocol? Există un protocol, bănuiesc, pentru orice afecțiune. Și îi putem ajuta și cu altceva în afara protocolului respectiv, adică, nu știu, știi de vreun supliment minune, de vreun substanță care ar putea să ajute și tratamentul și persoana? În primul rând, lumina solară. Da. Asta că tot am discutat despre ea. După care sunt niște studii făcute pe creatină. Creatină care este un supliment care poate să îmbunătățească atât funcția energetică a creierului cât și partea cognitivă. Și s-au făcut niște studii chiar pe 20 de grame de creatină pe zi și care au arătat îmbunătățiri destul de importante. În ce stadiu al bolii? Adică putem să-i dăm la o persoană în stadiu sever creatină și să îmbunătățim ceva? Asta nu cred că ar ajuta. Adică ce spun eu și din nou aș vrea să reiterez acest mesaj, este că trebuie să luăm boala și să acționăm cât mai repede. Când avem un diagnostic sau când vedem că ceva e în neregulă, trebuie să ne gândim să acționăm. Pentru că cu cât boala avansează, cu atât lucrurile sunt mai severe și nu se mai pot rezolva. Deci creatina, acest studiu cu creatină 20 de grame pe zi pe oameni, da? Da, pe oameni. Ce tip de adulți erau? Sănătoși, predispuși la Alzheimer cu proteină tau, un test făcut? Asta, sau sincer, care nu mai mi-amintesc. de selecție? Asta, sincer, avea nu un mai grad mi-amintesc. de manifestare? Se manifestase deja Alzheimerul? Sau? Nu, au studiat mai mult pe partea de funcție cognitivă. Pe partea de funcție cognitivă. Da. Și este un supliment care, bine, presupun că știi că creatina se folosește și în zona sportivă, dar are beneficii puternice asupra creierului. Ideea este că de obicei doza de 3-4 grame care se recomandă o preiau mușchi în totalitate și atunci nu mai ajunge să mai hrănească și creierul. Și de asta dozele mai mari. 20 de grame. Am înțeles. Bun, deci asta avem de făcut, stilul de viață, cu tot ceea ce ne-ai spus, că somnul, lumina solară, liniștea, sportul, dieta, ca să nu dezvoltăm rezistență la insulină, care este un factor de risc. Și este o chestie poate care n-am menționat-o, respectiv că, spre exemplu, femeile care au un risc de 2 ori mai mare de a dezvolta patologia Alzheimer, și asta are mult de a face cu partea de menopauză în care se pierde hormonul estrogenic. Și care are un efect direct, pentru că hormonul estrogenic nu este doar un hormon reproductiv, ci este și un neuromodulator și are o relație strânsă cu insulina.
Adică femeile perimenopauză trec de fapt printr-o criză energetică. Și această criză este și mai mult amplificată cu cât se strică și somnul în această perioadă. Concentrarea, brain fog-ul și așa exact, mai și din cauza bufeurilor. Poate să ajute în zona asta și partea de dietă ketogenică. Pentru că noi suntem consumatori de glucoză, creierului îi place glucoză, dar mai există o cale energetică pe care o poate accesa, cea a grăsimilor, a cetonelor. Pentru că noi în trecuturile noastre nu aveam neapărat acces la cartofi prăjiți. Absolut, și la dulciuri. Oricum, dieta ketogenică a fost inițial concepută ca adjuvant în tratamentul epilepsiei la copii. Exact. Așadar, este clar că dieta ketogenică are un efect asupra creierului. Și s-ar părea că nu doar pentru epilepsie e bun. Adică apar din ce în ce mai multe studii prin care dieta ketogenică și respectiv managementul rezistenței la insulină, a glicemiei, a metabolismului creierului este foarte benefic în multiple patologii psihiatrice. Ca să mă leg de ce ai spus puțin mai devreme, sigur multe urmăritoare se vor întreba bine și dacă iau tratament de substituție hormonală pentru menopauză, gata, am rezolvat problema, adică nu mai am nicio problemă cu brain fog-ul și nu mai am riscul același? Asta este o decizie în primul rând, adică n-aș putea să recomand. Nu. Întrebarea era dacă folosirea unui astfel de tratament de substituție hormonală poate să ajute. Poate să ajute, da. Dar trebuie din nou individualizată recomandarea. Adică studiile sunt mixte pe subiectul ăsta. Și oricum nu e la nesfârșit substituția hormonală, nu. Chiar dacă ar fi, oricum nu e la nesfârșit. Bineînțeles că noi fiind unici, nu? Și tratamentul e personalizat fiecăruia. Bun, am înțeles și aspectul ăsta. Ce mai facem? De sport, dietă, să ne ținem de prevenția de care toate astea de fapt fac parte din prevenție, nu? Stilul de viață și așa mai departe. Auzul. Deci încercăm să auzim. Să auzim, nu? Da, pentru că odată cu vârsta se duce auzul și acum că tot mi-a venit în minte în timp ce vorbeam, unul dintre factorii care ne pot ajuta să ne dăm seama că s-ar putea să avem de-a face cu factori predictori, să spunem, ai demenței Alzheimer, este mirosul. Adică s-au făcut niște studii care au arătat că persoanele care dezvoltă demență, ariile responsabile de la nivelul creierului de miros sunt printre primele afectate. Dacă observăm că persoana nu mai simte mirosul cafelei, nu mai simte mirosul florilor, mirosul ploii, ar fi bine și nu este legat de un factor infecțios. Da, adică nici la ce te-ai gândit, da, gata, nu mai am gust, nu mai am miros, am COVID, nu. Sau de o simplă răceală, că și când suntem înfundați nu mai simțim neapărat atât de bine. Atunci ar fi bine să se ducă și să facă niște investigații. Deci să este vadă aceea dacă... zonă din creier responsabilă sau cum? E o zonă care este afectată în fazele incipiente ale bolii. Doar la bolii. miros sau și auz sau și alte simțuri? Nu, la auz mecanismul e un pic diferit, respectiv cu vârsta auzul se duce. Eu, spre exemplu, sunt mai surd. Și îmi dau seama de chestia asta și chiar când stăteam și citeam despre lucrurile astea mă gândeam, zic, da, e clar că la un moment dat va trebui să-mi iau un aparat auditiv, pentru că... Da, ai făcut o audiogramă și... Mai de mult și necesar. era ok, dar la cum observ că mai îmi spune soția câteodată, zice, ai auzit pasărea aia? Și eu sunt ce pasăre? Și zice, acum o auzi și mă concentrez și tot nu o aud. Știi că totuși când îți spune soția ceva, faptul că nu auzi poate să fie în avantajul tău. Asta e câteodată, da, dar în cazul ăla chiar mă concentram să aud, adică era o chestie... Da, nu neapărat, uite, chiar am filmat un episod de podcast cu doamna doctor Andreea Rusescu,
medic primar ORL de la Institutul Hociotă de audio-sono. Așa. Și chiar despre afecțiunile orele și în special despre auz și despre ureche, dar nu numai. Și să știi că chestiile astea pot fi și doar de la auz, dar poate fi și o problemă de percepție. Tot cu aparat auditiv se rezolvă, dar par a exista și astfel de afecțiuni în care nu e vorba că nu auzi, ci că de la cele două urechi cumva semnalul nu se împerechează, da? Poate fi și asta, doar că cel puțin acum vorbind de experiența mea personală, eu chiar nu aud pe soția, adică trebuie să-mi repete de 3 ori. Și îmi dau seama, pentru că aici voiam cumva să ajung, este că în momentul în care auzul este slab, una dintre probleme este că creierul redirecționează rezerve energetice către auzie, adică este efortul cognitiv mult mai mare pentru că cumva aude fragmente și leagă acele fragmente ca să creeze propoziția sau sunetul sau ce ar fi trebuit să audă. Și atunci este efortul cognitiv mai mare și asta nu ne ajută. Și al doilea lucru este că în timp această problemă cu auzul poate să ducă la izolare socială, pentru că dacă nu auzim lucruri, nu mai ieșim, ne e greu. Dacă ne concentrăm să auzim și întrebăm de 10 ori într-o ieșire cu persoanele apropiate, ce ai zis? Cum? Ce? Ne simțim pe din afară și la un moment dat ne izolăm social, care și asta este un factor predictiv negativ. Și desigur că izolarea socială poate veni și cu partea de depresie, care este și el un factor predictiv negativ. Adică lucrurile sunt interconectate și ne este destul de ușor ca după 50 de ani să ne facem o audiogramă ca să putem să vedem cum stăm cu partea asta și în cazul în care să luăm un control complet. Dacă stăm să ne gândim cum sunt toate legate, cum ai spus mai devreme, cam trebuie să te controlezi în cap până în picioare. Cât la sută este componentă genetică moștenită din familie pentru dezvoltarea Alzheimerului? Există clar o componentă destul de importantă genetică, mai ales reprezentată de gena APOE4. APOE4, da. Da, și care, dacă ai o singură alelă a genei, crește riscul cam de 2-3 ori. Dacă ai 2, cam de 8-12 ori e riscul mai mare. Adică dacă e heterozigot, doar crește mai puțin, bineînțeles, predispoziția, da? Pentru că fiind heterozigotă, o copie bună și o copie de predispoziție, sigur că e riscul mai mic, dar dacă devine dominantă în forma dominantă sau recesivă întreagă și se manifestă, n-ai încotro. Dar cât la sută contează lucrul ăsta? Adică este un factor decisiv această predispoziție sau nu? Nu e un factor decisiv. Nu e un factor decisiv, dar crește riscul. Adică cu cât avem predispoziția genetică mai mare, cu atât trebuie să fim mai atenți cu ceea ce facem pe parcursul vieții ca să prevenim boala. Ce se întâmplă este că această genă care codifică și o proteină APOE4 se leagă de receptorii de insulină de la nivelul creierului și practic blochează și ea semnalizarea la insulină. Bun, deci teste de predictibilitate pentru Alzheimer ar fi, da, testarea lui APOE4, da, proteina tau, da, și ce mai zi, da? Și indicele HOMA, care este foarte important în rezistența la insulină. Bine, indicele HOMA e un raport. E un raport care se poate face pur și simplu făcându-ți analiza, adică nu trebuie să-ți faci și glicemia așa și HOMA, că se face raportul și e foarte simplu. Se poate face, adică dacă ceri indicele HOMA, nu le mai ceri pe celelalte. Nu mai face sens, adică sigur îți face. Se poate face, da, sigur. Bun, ca și analize, și dacă în timp vedem la un PET scan și plăcile de amiloid sau dacă observăm la un CT normal atrofie cerebrală, da? Exact. Atunci investigăm mai în amănunt și ne dăm seama, plus testul
MMS, da. care îl faci la specialistul psihiatru sau la psiholog. Sau la psiholog. Fac și psihologii asta, nu? Deci iată câteva metode prin care ne putem pregăti din timp, ca să spun așa, și putem dezvolta un stil de viață care să prevină toate aceste lucruri, mai ales că dacă știm că avem o oarește predispoziție, cu atât mai mult avem interesul să rezolvăm aceste lucruri. Spune-mi, te rog, unde te pot găsi oamenii? Unde îl pot găsi pe domnul doctor psihiatru Vlad Tâu? Unde eu consulți? lucrez cu Regina Maria din Floreasca, la clinica Regina Maria din Floreasca și cu clinica RIMMED din Drumul Taberei. RIMMED. Da. Deci urmăritorii doritori se pot programa la RIMMED în Drumul Taberei sau la Regina Maria Floreasca. Bun. Vreau să mai știu, să ne mai luminezi. Cum știu că, să spunem că n-am nicio predispoziție, că dacă ai o predispoziție poți să faci un screening familial și așa mai departe, adică mai sunt motive, da, analizând ceea ce ai spus, ne putem da seama, dar să spunem că nu am niciun motiv să cred că o să dezvolt Alzheimer, dar asta nu înseamnă că nu mă duc oricum în declin cognitiv, demența senilă, da? Care apare la o vârstă înaintată. Cum facem diferența către ce ne îndreptăm? Ne putem da seama dacă e doar demență senilă sau demența Alzheimer? Păi, pe baza ce am discutat până acum, în sensul în care în zona de demență Alzheimer poate să apară și alte manifestări, cum sunt, nu știu, paranoia, spre exemplu, gelozia delirantă, adică e normal să uităm cu vârsta, dar contează cumva și ce uităm. Cum am spus, de obicei nu uităm la ce folosește pixul și nu începem să denumim obiectele, deci aici facem diferența, da? Deci între cele două tipuri de demență, că de exemplu la demența senilă poți să uiți oala pe foc. Da, sau aragazul deschis sau se întâmplă, dar asta nu înseamnă Alzheimer, pentru că n-a uitat la ce se folosește oala. Da. Asta, da, și oricum trebuie, chiar dacă, adică deja dacă ne gândim să facem diferența între cele două, e târziu. Ar trebui la primele semne în care a uitat niște conversații, în care a început adică când ni se pare că ceva nu e în regulă, să nu le dăm la o parte, să nu le băgăm sub preș, să vedem despre ce e vorba. Și un specialist ne poate confirma pe baza testelor, pe baza interviului, despre cu ce avem de-a face. Și dacă trebuie să ne îngrijorăm sau ăsta e parcursul vieții. Depresia și anxietatea sunt un fel de nelipsite în această afecțiune, în Alzheimer? Sau poți să ai Alzheimer și să nu fii nici depresiv, nici anxios, să fii vesel și poți să ai Alzheimer și să nu fii depresiv și anxios. De obicei, și mai ales în ceea ce privește depresia, este și un factor predispozant, dar mai mult ce s-a observat, s-a făcut un studiu pe 22 de persoane care aveau depresie, pseudo-demența depresivă și care s-a observat că 20 din cele 22 după aia au dezvoltat demența. Adică o depresie la o vârstă înaintată și mai ales dacă nu avem niște antecedente de depresie, dar chiar și dacă le avem, că tot în depresie avem o creștere a cortizolului, a stresului și atunci asta influențează funcția cognitivă și în timp afectează creierul, ar trebui să ne gândim, poate să ne uităm și la partea asta de memorie. Dar, din nou, sfatul este pentru că am văzut multe cazuri în care, chiar și cu o depresie, chiar și cu o anxietate, nu merg la psihiatru, că înseamnă că sunt nebun și asta întârzie
și de fapt cel mai important este cumva să facem acel prim consult, că nu ne ajută decât să ne informăm și poate mai mult de atât, dar rămâne la latitudinea noastră dacă doar luăm informațiile sau și facem ce ne recomandă medicul. În ziua de astăzi, foarte multe persoane se confruntă cu depresii și cu anxietăți, dar cum vedem și acest mediu online foarte toxic, toată lumea este coach, merge la un coach de ceva, că are o depresie, are o anxietate, frică de nu știu ce. Sunt persoanele cu depresie și anxietate la tinerețe, pe parcursul vieții, sunt mai predispuse la a dezvolta Alzheimer sau nu neapărat? Adică e un factor predispozant, dacă toată viața ai fost depresiv și anxios, ești mai predispus de a face Alzheimer? Da, pentru că are unul dintre factorii care îmi vin în minte acum este în primul rând cortizolul. Atât în depresie cât și în anxietate avem niveluri crescute de cortizol și respectiv de stres, că asta este mecanismul din spate. Ce se întâmplă în stres este că din nou interferăm cu insulina, pentru că stresul produce, adică transformă rezervele noastre energetice în glucoză liberă. Și avem, dacă suntem tot timpul stresați, pe lângă faptul că consumăm foarte multă energie și ne epuizăm, dar avem și foarte multă glucoză care circulă prin corp din cauza acestui cortizol. Și în timp ajungem la problemele despre care am discutat cu insulina, cu rezistența la insulină. Deci, la persoanele anxioase și depresive, ca și la cei stresați, înțeleg, da? Depinde mult de cortizolul produs de suprarenale, de acel hormon pentru urmăritorii noștri de care am mai discutat și în alte episoade, luptă sau fugi, fight or flight, și care este și hormonul stresului și care și el influențează, iată, modul în care este procesată glucoza de către insulină și modul cum funcționăm. Așadar, deși în situația asta adaug, este că asta nu înseamnă că stresul e rău totdeauna. Adică este clar că ca orice alt lucru din organismul nostru nu a fost dezvoltat degeaba. Stresul este bun în anumite situații. În primul rând că este un lucru care ne împinge să acționăm. Adică noi când ne trezim dimineața... supraviețuirea, instinctul de conservare, supraviețuire. De-aia și spune fight or flight, adică luptă sau fugi, exact. Dar fă ceva. Dar sunt multiple răspunsuri la stres. Adică, este răspunsul la stres de tip amenințare și care de obicei apare în zona asta de depresie, de anxietate, adică ideea în care mintea noastră nu face diferența între o îngrijorare sau un mail de la șeful nostru și un urs care e în fața noastră și ne atacă, dar există și răspunsul la stres de tip provocare, respectiv un răspuns la stres care ne pregătește pentru acțiune și care ține foarte mult de cum interpretăm noi situația. Adică dacă luăm o situație și o interpretăm ca ceva la care putem face față și care este ceva dificil, dar ne pregătim ca să facem față și ăsta e stresul care ne ajută, atunci avem un răspuns la stres mai adaptat. Da, dacă și știm la ce ne pregătim, în ce trebuie să facem față, cu siguranță vom fi mai pregătiți și în momentul respectiv. Bun, are vreo legătură ADHD-ul, să spunem, la un copil cu ADHD sau cu autism sau cu o altă tulburare să spunem, o tulburare care îl afectează din acest spectru? Sunt mai predispuși la a face la vârsta, în procesul de îmbătrânire a Alzheimer, sunt mai predispuși decât sau încă nu avem... Asta sincer n-aș ști să vă zic. Nu știu dacă sunt sau nu.
Adică e o chestie la care efectiv nu... Sau poate că nu s-a studiat perioada asta așa lungă de timp, adică de la un copil cu ADHD poate n-a mai avut nimeni anamneza până a făcut el 70-80 de ani Alzheimer, n-a mai avut cine să se uite în astea. Nici eu n-am căutat, dar întrebam dacă de curiozitate. Nu pot să zic că am căutat pe subiectul ăsta, mai ales că în zona de... Adică eu văd persoane cu ADHD adulți, dar copii nu am cum să văd, că zona specialitatea mea este de adulți. Sunt adulți cu ADHD? Sunt. Păi de obicei dacă l-ai în copilărie nu se vindecă. Și chiar atunci, și tratat? Tot nu se vindecă per se, cât persoana funcționează foarte bine. Adică are nevoie de tratament sau în fine prin zona de psihoterapie sau coaching să reușească cumva să-și creeze el o ordine și niște obiceiuri care să-l ajute să gestioneze. Asta mă întrebam, pentru că dacă e, să spunem așa, ca și copil ai ADHD, da? Sigur ai făcut un tratament atunci, sigur ai învățat pe parcursul vieții, că doar n-a dispărut în 10 ani și l-ai făcut după aia la 20 de ani. Deci, cumva, până la maturitate ar trebui să fi învățat să-l controlezi deja. Ar fi trebuit să fie adaptat deja, adică eu așa îmi gândesc ADHD-ul, ca o afecțiune la care ai avut destul timp și te adaptezi destul de bine și nu ar trebui să mai ai nevoie de tratament când ești adult, nu? Nu neapărat, pentru că eu văd destul de mulți adulți care vin pentru problema asta și sunt diagnosticați de fapt la vârsta adultă. Adică deci n-au știut. N-au știut. Atunci este altă poveste, N-au sigur. știut pentru că când ești copil nu prea poți tu să știi despre chestiile astea. Dar părinții nu văd, adică sunt manifestările în ADHD sunt evidente. Nu este ca și când nu mi-am dat seama. Relativ evident. Adică vrei să spui, depinde cât de atent e părintele? Depinde și cât de atent e părintele și nu e același grad la toată lumea. Adică există forma cu hiperactivitate, forma cu inatenție. E posibil să o ai doar pe una și poate fi o formă în care nu-ți dai neapărat seama, copilul tău nu e atent la ce se întâmplă tot timpul, adică zice, așa e el. Așa sunt vremurile. Da, așa e el, se uită prea mult la TikTok, nu știu, bine, nu că asta n-ar fi o problemă. Ecranele vor fi și sunt o problemă și pentru tulburările din spectru autist și pentru absolut orice, și iată, pentru și oamenii Alzheimer, de rând, pentru toată nu neapărat lumea. pentru vreo tulburare, sincer. Da, și pentru oamenii de rând. Pentru că atenția este un mușchi. Adică dacă ne uităm un minut, două pe TikTok și mai ales dacă avem acel doom scrolling, cum se numește, în care doar dăm și noi nu mai suntem atenți la nimic. Adică nu mai punem un video de 10 minute pe YouTube și deja i-am dat skip, am intrat pe TikTok că ne-am plictisit. Lucru care, după părerea mea, este în detrimentul nostru în momentul de față. Da, așa este. Ce sfaturi mai ai pentru noi vis-a-vis de această afecțiune de Alzheimer? Ce să mai facem, ce să nu mai facem? Ce ca stil de viață ne-ai spus? Ca prevenție? Poate pe zona de sport putem să discutăm un pic, în sensul în care ce s-a văzut este că antrenamentele de rezistență sunt foarte bune. De rezistență înseamnă cu greutăți și mai ales deci dacă avem de ales o singură grupă pe care să lucrăm toată viața, ar trebui să ne lucrăm picioarele. Pentru că sunt cei mai mari mușchi și pentru că în momentul în care facem sport și mai ales antrenamentele de rezistență, mușchii eliberează niște proteine care se numesc miochine și care la nivelul creierului cresc concentrația de BDNF, care este un factor extraordinar pentru zona de plasticitate neuronală, de dezvoltarea de neuroni noi. Sigur, și
exercițiu fizic aerob este foarte important și aici este mai bine să facem exercițiu fizic în zona 5 de cardio, adică aproape maximul cât putem să ducem, decât să ne plimbăm așa, simplu. Spre exemplu, e protocolul norvegian, care avantajul lui este că nici nu durează mult, 20 de minute în principiu, și constă în 4 minute de exercițiu fizic intens în zona 5, adică 90-95% din capacitatea noastră de puls. După care 3 minute pauză și repetăm chestia asta de 4 ori. Și s-a constatat că este eficient acest protocol Da. norvegian. Da. Poate fi făcut la orice vârstă și la orice stadiu al bolii Alzheimer sau Poate fi nu mai are făcut, sens la un moment dat? De obicei e foarte bine să încercăm să nu facem sportul când am ajuns în... Da, sigur. Adică, oricum, sigur, putem și face atunci parte din ajută. prevenție în primul rând și... Da, dar în zona de prevenție mai ales și sigur adică trebuie să vorbim cu un specialist dacă avem anumite probleme care să zicem că ar putea să influențeze negativ influențeze mișcarea. negativ mișcarea, exact. Deci să înțelegem că în acest moment știința nu ne oferă un medicament care vindecă Alzheimerul. Un medicament minune nu. Bun. Sunt niște încercări, dar încă în studii și care nu mai au nevoie de timp. Mai au nevoie de dar timp și vom natura vedea. ne oferă în schimb niște variante accesibile și ieftine, adică chiar gratis. De prevenție. Da. De prevenție. Da. Deci până în momentul de față nu avem un magic bullet care să vindece Alzheimerul, avem tot ce ne-a oferit viața atât de minunat să folosim în prevenție, da, dietă, mișcare, stil de viață, somn, iată, lumina soarelui, tot ce trebuie, zen, meditație, tot ce ne eliberează de stres, auzul, păsărelor în pădure. Deci avem totul la îndemână. Odată dezvoltată afecțiunea, nu mai putem decât să o încetinim sau și să-i controlăm evoluția cu un specialist, cum este doctorul Vlad Tâu, și cam atât putem face. Și bineînțeles, dacă vârsta este înaintată, pentru persoanele dragi care nu mai pot fi îngrijite la domiciliu, centrele specializate care au îngrijire țintită pe această afecțiune. Îți mulțumesc mult că ne-ai iluminat și pe mine și urmăritorii noștri cu privire la această demență Alzheimer, care este un subiect, așa cum am și început discuția, la foarte modă. Toată lumea spune câte ceva, gata, uite, nu știu, bei curcumină, bei borș, bei nu știu ce și gata, o să te faci bine. Aceeași dezinformare care circulă în toate domeniile, dar noi fiind un podcast despre știință și numai despre știință, cu specialiști, în special din domeniul medicină, nutriție, dar nu numai, nu ne permitem să spunem ce se spune în influencing și trebuie să spunem, iată adevărul, cât ar fi de incomod. Așadar, prevenția și stilul de viață, până nu este prea târziu, sunt, ca și în orice domeniu, cele mai importante. Din nou îți mulțumesc, Vlad, că ne-ai iluminat și sperăm că toți urmăritorii noștri vor ține cont de sfaturile tale. Mulțumesc și eu de invitație, a fost o plăcere.